Rita stătea lângă un gard de plasă încins. De dimineață era o căldură insuportabilă. Îi era sete, dar îi era frică să-și cumpere limonadă. După 20 de minute, totuși, nu a mai rezistat și s-a așezat la umbra unui copac mare. Tișca, salut! A strigat fetița cu bucurie. Pisica, miorlăind destul de tare, a sărit în brațele ei. Semănau nu doar la înfățișare, părul murdar și răvășit al fetiței și blana veche, ciufulita a pisicii, ci și în soarta lor. Pe Rita nu o deranja că pisica era vagabondă. Să spunem adevărul, uneori, împreună căutau printr-un coș de gunoi mare de lângă magazinul acela. Tișca reușea să găsească ceva gustos, o plăcintă neterminată, o bucată de pâine proaspătă sau un măr pe jumătate stricat, și se așezau împreună să mănânce. Tișca, ești cel mai bun prieten al meu. Nu am pe nimeni altcineva în afară de tine, îi spunea Rita cu dragoste, mângâind pisica. Și știi, cândva vom avea și noi o casă. Deodată, Rita s-a ridicat în picioare. Tișca, pleacă, vine Grigore. Fetița s-a apropiat repede de porțile bisericii. Nu îndrăzni să pleci de aici. A șuierat repede o femeie bătrână către Rita. Astăzi rămâi fără cină. S-a uitat la ea cu răutate și a plecat repede. Rita a rămas tăcută, fără să-și ascundă lacrimile. Pisica, văzând că a rămas singură, a alergat repede la ea. Tișca, dragule, mai ai puțină răbdare, îi spunea fetița printre lacrimi. Vei vedea. Vom scăpa de ea cu siguranță. Ziua s-a dovedit a fi foarte lungă. În cele din urmă, soarele a început să apună. Rita l-a sărutat pe prietenul ei, l-a mângâiat încă o dată și a început să se îndrept spre casă. Scott o însoțea adesea și știa unde locuiește, dar niciodată nu intra în curtea ei. Se părea că a înțeles totul când, într-o zi, Rita i-a spus: Tișca, pisicuța mea, nu poți să fii cu mine. Te rog, așteaptă-mă lângă biserică. Dacă Grigore te prinde, te va omor. Dar unde sunt banii? A întrebat-o bătrâna când a intrat fetița. Rita i-a întins o cutie de plastic. De ce ai astăzi atât de puțin? A întrebat-o bătrâna. Pentru ce te mai hrănesc? Te-am văzut astăzi cum ai muncit. Vei sta 2 zile fără mâncare. A prins-o pe Rita de mână și a tras-o spre șopron. Prima dată când Rita a petrecut noaptea în șopron, a plâns toată noaptea. Atunci avea aproximativ 6 ani. Era sfârșitul lui octombrie și fetiței îi era foarte frig. A implorat-o pe tutorele ei să o ia în casă, dar aceasta a fost neclintită. Cu timpul, Rita a înțeles că îi plăcea să o tortureze pe fetiță și a încetat să mai reacționeze așa. Timpul a trecut, iar în decurs de un an fetița s-a obișnuit cu locuința ei. Când era frig, se băga în paiele și resturile de pătură veche pe care Grigore îi le aruncase. Rita a intrat tăcută în șopronul ei, a auzit scârțâitul ușii și clicul încuietorii, s-a uitat în jur. Într-o găleată veche era apă pe care Rita reușise să o adune în timpul ultimei ploi. A luat o cană găurită, și-a potolit setea și s-a spălat pe față. De fapt, Rita era chiar fericită că aici putea fi singură. Astfel, nu trebuia să se întâlnească cu tutorele ei nemilos. Doar un singur lucru o deranja. Grigore nu o lăsa să meargă la toaletă și îi ordona să o facă chiar în șopron. Rita încerca să delimiteze acel loc cât putea, dar groapa pe care o săpase ea tot dădea un miros neplăcut. A rămâne fără cină nu era cel mai rău lucru, s-a gândit Rita. Mâine, împreună cu Tișca, cu siguranță vor găsi ceva. Dar Rita se temea de controalele constante pe care le făcea tutorele ei. Conform planului ei, fetița trebuia să stea lângă porțile bisericii de la ora 8 dimineața până la ora 7 seara. De aceea, ea mergea să o verifice odată, iar uneori chiar de 2 ori pe zi. Nu putea să se trădeze, așa că de obicei se apropia, amenința cu răutate și pleca. Tot timpul găsea ceva în neregulă. Ori Rita stătea greșit, ori avea o față prea veselă, ori plăcuța cu inscripția "Ajutați-mă să am pâine, mama mea este grav bolnavă" nu era vizibilă. În general, de fiecare dată găsea un nou motiv pentru a o pedepsi pe Rita. Uneori, când erau foarte puțini oameni și fetița venea fără bani, bătrâna Grigore o bătea cu toată inima. Prima dată Rita a fost șocată și a plâns mult, dar apoi și-a promis că va tăcea. În ciuda vârstei sale fragede, a înțeles repede că dacă își arată durerea tutorelui, aceasta devine și mai rea. Rita s-a așezat pe patul din paie și s-a uitat printr-o crăpătură mare. Undeva, departe, rămăsese casa ei. L-a văzut pe mama ei stând pe prispă. Mama! A alergat micuța Rita în curte. Uite ce ți-am adus! Fetița i-a întins mamei un buchet de flori albastre. Rita, draga mea, mulțumesc! A îmbrățișat-o mama pe fiica ei.
Ce deșteaptă ești! Mamă, te iubesc atât de mult! A sărutat-o pe obrazii rumeni ai mamei. Rita a tresărit auzind cum scârție zăvorul. S-a apropiat repede de cealaltă parte a peretelui. Printr-o crăpătură mică a văzut cum tutorele ei a plecat undeva. Rita s-a bucurat. Nu se simțea niciodată în siguranță când acea femeie era acasă. Au fost zile când seara venea și își descărca furia pe Rita, o blestema pe ea și pe mama ei, și tot ce era atât de drag Ritei. Și cum casa tutorelui era situată la marginea orașului, nimeni nu putea auzi ce se întâmpla în spatele acelor ziduri înalte. Rita a fugit de multe ori, dar nu știa unde să meargă. Se întorcea înapoi. În plus, Grigore avea un oarecare ruda în poliție, așa că o puteau găsi repede. Rita a decis că, după un an, 2, 3, când va crește, va putea să se descurce mai bine, și atunci ea și Tișca vor fugi. Îi era dor să se întoarcă acasă, dar încă nu știa drumul înapoi. Fetița a fost din nou cuprinsă de amintiri. A dormit la mătușa Elena timp de 3 zile. I s-a spus că mama a plecat undeva și trebuie să o aștepte. În a 4-a zi, în curtea mătușii Elena a venit un bărbat. Atunci Rita nu înțelegea că era un polițist. Discutau ceva cu mătușa Elena. Se vedea că ea era îngrijorată, vorbea și arăta cu mâna spre casă. Mătușă Elena, când vine mama? A întrebat speriată Rita când străinul a plecat. Rita, mama ta trebuie să rămână puțin în oraș. O vom aștepta aici. A mângâiat-o mătușa Elena pe fetiță pe cap. O săptămână mai târziu, ea a intrat în curte. Rita nu i-a plăcut imediat. Ochi mici și răi se uitau în toate părțile. Colțurile buzelor erau lăsate, dând impresia unei nemulțumiri permanente. Claudia Vasilievna, bună ziua! A ieșit mătușa Elena să o întâmpine pe femeia străină. Au vorbit aproximativ o jumătate de oră, iar mătușa Elena a invitat-o în casă. Iată, cunoașteți-o, aceasta este Rita, a prezentat-o vecina pe fetiță. Femeia bătrână a privit-o cu nemulțumire. Rita, aceasta este bunica ta, a dus-o vecina pe fetiță la femeia străină. Ei bine, cu siguranță nu sunt bunica. Sunt o ruda îndepărtată. A răspuns Claudia Vasilievna cu nemulțumire. Rita, vei rămâne acum la ruda ta, iar apoi mama te va lua. Nu te îngrijora, mama va veni curând. A încercat să o încurajeze pe fetiță mătușa Elena. Rita s-a trezit. Era deja seară târziu, o trăgea somnul. Îmbrăcându-se în niște zdrențe vechi, a căzut în somn. Rita s-a văzut într-o casă mare. Canapele frumoase, dulapuri mari, totul era neobișnuit pentru ea. Îi era dor să iasă afară. Rita a deschis ușa și s-a trezit într-o grădină frumoasă, înflorită. Pe alea dintre arbuști, spre ea venea Tișca. Rita, fetița mea! A auzit o voce cunoscută. Mama! A strigat ea și s-a trezit imediat. Nu era prima dată când visa această casă străină. Ce loc era acela? Nu știa, dar acolo se simțea bine. Singurul lucru pe care Rita nu reușea să-l facă era să-și vadă fața mamei. Audea mereu doar vocea ei. Hei, tu! Hai, trezește-te! I-a întrerupt bucuria un țipăt neplăcut. Pregătește-te pentru muncă! Ritei era atât de foame încât voia să plece cât mai repede. Visa să găsească astăzi ceva gustos. Au fost zile când ea și Tișca găseau o bucată mare de pizza. Sau un burger întreg. Și odată, au avut atât de mult noroc, într-un container de gunoi s-a găsit o întreagă bucată de cârnați. Te-ai agățat de capul meu, tu și mama ta, murmura Claudia Vasilievna, dându-i afară pe Rita pe poartă. Cât de mult te urăsc! Nu ai niciun folos! De fapt, totul era jucat. Claudia Vasilievna câștiga bine datorită Ritei și, să spunem adevărul, îi era frică să o piardă. Își amintea cum a adus-o pe Rita prima dată. Atunci furia ei nu avea limite. Zgârcită în toate, a urât fetița. Voi mai cheltui pe ea. Ei bine, ce dacă îmi plătesc bani ca tutore? Să spună mulțumesc că i-am oferit un adăpost, murmura bătrâna Grigore. Dar foarte repede a înțeles cum poate câștiga bine de pe urma Ritei și a conceput un plan viclean. Vara era întoi, iar soarele ardea de dimineața de vreme. Rita stătea lângă biserică, pregătindu-și uneltele de muncă, o cutie de plastic și o bucată de carton cu o inscripție mare. Astăzi era duminică și oamenii se grăbeau la slujba de dimineață. Cum e mama ta, fetiță? A întrebat-o o femeie tânără. Ea îi dădea mereu Ritei câțiva bani, iar de sărbători punea în cutia ei și 100 de ruble. Mama este grav bolnavă, a început Rita să spună, învățată pe de rost textul. Are nevoie de un tratament scump, iar banii nu sunt.
Nu sunt bani nici măcar pentru pâine. Ajutați-mă, cum puteți? Nu uita niciodată să mulțumească atunci când monedele erau aruncate în cutie. Vă mulțumesc foarte mult! Dumnezeu să vă dea sănătate dumneavoastră și celor dragi. Rita a stat încă o jumătate de oră, când pe drum a apărut pisica Tișca. Tișca, unde ai fost? Deja mi-e foame. A alergat fetița spre el. Hai mai repede, avem doar 5 minute. Au trecut împreună pe lângă un coș de gunoi mare. Astăzi, într-adevăr, a fost o captură bună. O cutie întreagă de conserve, un pachet de apreacoapte și 3 chifle absolut întregi. Ce noroc! Se bucura Rita, îmbrățișând pisica. Ascunzându-se în spatele unui copac mare, au mâncat repede. Tișca, gata, trebuie să plec la muncă. S-a ridicat Rita, te aștept la prânz. Astăzi a fost o zi bună. Rita a aruncat o privire în cutia ei, era pe jumătate plină cu monede. Toți banii de hârtie îi ascundea de obicei în buzunar. Rita era obosită, s-a sprijinit de grilajul gardului, după prânz a fost și mai cald și era foarte greu să stea. Oamenii treceau încolo și încoace, doar din când în când acordând atenție strigătelor fetiței. Rita și-a amintit de primele ei zile. Stătea lângă biserică și plângea tare. Oamenii se apropiau de ea, întrebând ce s-a întâmplat. Vreau la mama, plângea fetița. Du-mă la mama. Cineva a chemat poliția. Din mașină a ieșit un bărbat înalt. Nu te îngrijora, ne vom descurca. Rita a fost dusă în mașină și dusă la secția de poliție. De unde ești? Cum te cheamă? A întrebat-o o femeie străină cu amabilitate. Elena, o cunosc pe fetița asta. Are mama bolnavă. Un bărbat de aproximativ 45 de ani s-a apropiat de ea. Mă voi ocupa eu. Bărbatul a dus-o pe Rita acasă. Ai grijă, mătușă Claudia, i-a spus el tutorelui Ritei. Vorbește cu ea cumva. Da, ea nu e prea deșteaptă, Fiodor, a răspuns aceasta nepotului ei. Ai grijă de mine. Câteva săptămâni, plângând, Rita a fost dusă la secția de poliție, dar apoi a fost adusă din nou acasă. Dacă te mai plângi cuiva, luând un cuțit de pe masă, a spus Grigore, îți voi lua pielea de pe tine. Rita s-a speriat atât de tare încât câteva zile nu a putut vorbi. Din acea zi, plângerile ei și căutările mamei au încetat. În cele din urmă, ziua de muncă s-a încheiat. Rita a ascuns sub un copac chifla rămasă și cele două pentru mâine, și-a adunat lucrurile și s-a dus acasă. Neajungând la 20 de metri, a văzut lângă gard o mașină cunoscută. Rita a intrat în curte și a zburat în șopron. Nu știa de ce a venit acel ung polițist și a decis să se ascundă pentru a nu se trăda. După câteva minute, ușa casei a scârțâit și s-au auzit voci. Câțiva oameni, trecând pe lângă șopron, s-au oprit brusc. Rita a încetat să mai respire. Mătușă Claudia, îți spun că asta nu este posibil. Te vor verifica, spunea un bărbat în uniformă de poliție. Fiodor, fă ceva, îl implora tutorele ei. Cu ce vom trăi atunci? Mătușă Claudia, autoritățile o vor trimite pe Rita la școală și dacă nu va merge acolo, te-ar putea chiar închide, înțelegi? Oricât de multe legături aș avea, dar dacă ajunge la Moscova, capetele noastre vor zbura, gesticula nervos nepotul Claudiei Vasilievna. Da, de ce mai trebuie ea? Se plângea bătrâna Grigore, s-a agățat de capul meu, eu și mama ei. Ei bine, dar primești bani buni pentru ea, a spus polițistul. Grigore a făcut o față de suferință. Dar cu ce să trăiesc acum? Știi cât cheltuiesc pe ea? Crezi că dacă ne-ar ajunge banii, m-aș fi apucat de toate astea? Te-am avertizat, mătușă Claudia, dar fă cum știi, a făcut cu mâna bărbatul și a ieșit din curte. În ciuda câștigului bun din acea zi, Claudia Vasilievna a bătut-o pe Rita atât de tare încât aceasta nu a putut merge câteva zile. A stat întinsă pe burtă în șopron pe paie, iar lacrimile îi curgeau pe obraje. Voi fugi de aici, șoptea ea. Voi fugi cu siguranță. Pisica Tișca se plimba nervos în jurul bisericii, dar Rita nu era. Prima zi a așteptat-o până seara, fără să-și părăsească postul de sub copacul bătrân. În a doua zi, a stat la porțile bisericii de dimineața de vreme. Se uita după trecători, privindu-le în ochi, dar nu putea găsi un răspuns. În cele din urmă, s-a hotărât. Tișca! A șoptit Rita cu bucurie, văzându-și prietenul prin crăpăturile din șopron. Țișcă, pisicuța mea, sunt bine, nu te îngrijora. Rita era foarte frică că bătrâna Grigore ar putea să-l vadă pe pisoi. Înțelegea că aceasta nu se va opri de la nimic până nu-l va distruge. Ei bine, pleacă!
a ordonat ea printre lacrimi. Pisica a alergat, dar deodată s-a oprit. S-a întors și a vrut să se întoarcă. Tișca! Nu, te rog, pleacă! Plângea Rita, s-a ascuns cu fața în paie, ca să nu fie auzită. Când și-a ridicat capul, pisica nu mai era. În dimineața următoare, Rita s-a ridicat. Și-a spălat rănile uscate de sânge și, șchiopătând, a mers prin șopron. Deodată, ușa a scârțâit. Rita a tresărit. Hai, pregătește-te pentru muncă. Nu ai ce face aici. A intrat tutorele în șopron. Văzând rănile și vânătăile Ritei, a adăugat: dacă te întreabă cineva, spune că ai căzut din copac. Rita mergea încet, făcând mici opriri. Spatele o durea de la lovituri, iar rănile de pe genunchi îi făceau greu să meargă. S-a apropiat de biserică. Lângă porți stătea pisica. E greu de spus ce avea în minte, dar din acea zi, Tișca nu a mai lăsat-o pe Rita. Claudia Vasilievna se plimba nervos prin casă, înainte și înapoi. Ei bine, ce să fac acum? Se întreba ea. Am aranjat totul atât de bine, și acum asta. Fetița aducea bani buni. Dar dacă va merge la școală, cum va putea să cerșească? În plus, va trebui să cheltuie bani pe haine, manuale și multe altele. Planul ei era într-adevăr bun. După ce au căutat-o pe Ludmila, mama Ritei, câteva zile și nu au găsit-o, a devenit clar că șansele erau mici. Locuitorii satului mergeau rar la mlaștină. Doar cei care se ocupau cu plantele medicinale puteau supraviețui acolo. Când Claudia Vasilievna a luat-o pe fetiță, a înțeles repede că poate câștiga ceva de pe urma ei. Înțelegea că dacă mama Ritei va fi găsită, va pierde totul. Fiodor, dragul meu, vino repede, a auzit nepotul său vocea îngrijorată a mătușii sale. După 20 de minute, el era în curtea ei. Mătușă Claudia, ce s-a întâmplat? A întrebat el îngrijorat. Fiodor, astăzi dimineața am mers să verific cutia poștală și am găsit asta. I-a întins o bucată de hârtie. Mătușă Claudia, mulțumesc pentru Rita, nu mă căutați. Am întâlnit bărbatul visurilor mele, nu mă voi întoarce. Iartă-mă, a citit Fiodor nota. Deci, ne-am zbătut degeaba căutând-o, iar ea își aranjează viața, a blestemat mătușa Claudia. Am luat asupra mea o astfel de povară, sănătatea mea e veche. Da, se pare că a fugit pur și simplu, a susținut nepotul ei. Fiodor, ajută-mă să mă las în pace de anchetator. Dacă totul este clar, poate că cazul poate fi închis? A spus Claudia Vasilievna cu umilință. Ei bine, da, de ce să mai alergi poliția? Voi atașa această notă la dosar și pe asta se va termina, a răspuns Fiodor. Claudia Vasilievna știa că, aruncând nota asupra ei însăși, își risca viața. Dar în afară de mlaștină, Ludmila nu putea merge nicăieri, iar dacă era așa, atunci cu greu ar fi putut ieși de acolo vie. A fost o zi foarte grea și Rita mergea greu spre casă. De la soarele arzător, rănile ei s-au uscat și au început să tragă pielea foarte tare. Tișca mergea cu încredere după ea. Au ajuns la un gard înalt. Tișca, hai să ne înțelegem, a spus Rita, privindu-le pe pisoi direct în ochi. Dacă nu sunt la locul nostru, atunci doar atunci, auzi, doar atunci vei intra cu grijă în curte. Promite-mi. Pisica a închis ochii. Bine, iar acum pleacă, a ordonat stăpâna. Pisica s-a întors încet. Claudia Vasilievna nu știa ce să facă. Voia să-și descarce furia pe Rita, dar s-a oprit. Dacă exagerez, îmi voi crea probleme din cauza acestei fetițe nenorocite, s-a gândit ea. Rita a dat toți banii tutorelui și a mers în șopronul ei. S-a așezat cu grijă pe paiele din șopron și a închis ochii. Voia să se întindă, dar o durea foarte tare spatele. A auzit clicul încuietorii și a înțeles că Grigore a închis-o. După câteva minute, Rita a adormit. În cameră era întuneric și Rita nu putea vedea nimic. Deodată, a auzit un gemet. S-a apropiat mai aproape. Nu! A strigat Claudia Vasilievna, acoperindu-și fața cu mâinile. Ce ai pățit? A întrebat-o Rita. Îndepărtează-le! A strigat Claudia cu toate puterile. Și Rita s-a trezit brusc. A simțit că astăzi este puțin mai bine. Stepan o observa. O tânără, trecând printre copaci, s-a apropiat de un mare pat de flori. Ruptă flori, le-a privit mult timp. Svelana! A chemat-o el. S-a întors și s-a apropiat de el cu bucurie. Îmi plac atât de mult florile de câmp, a spus ea. Doar uită-te la aceste flori albastre. Ești cea mai frumoasă floare a mea.
Îmbrățișând-o pe fată în talie, el a tras-o spre el. Cât de mult te-am căutat? Probabil că și eu te-am așteptat mult, a răspuns ea, dar imediat și-a lăsat ochii în jos cu tristețe. Stepan nu putea să creadă că a întâlnit femeia visurilor sale. Da, s-au cunoscut în circumstanțe foarte ciudate, dar cu siguranță era ea. Acea lumină care emana de la ea îi oferea tot ce visa. Obosit de fetele luxoase și de vânătoarele de avere, el a găsit-o în sensul cel mai adevărat. La ce te gândești? Mângâind-i părul, a întrebat el. Suntem împreună de mai bine de un an, dar nu pot. Lacrimile au început să-i curgă pe obraje. Draga mea, trebuie să avem răbdare, suportă puțin. Doctorul a spus că este posibil. Trebuie să așteptăm puțin, o liniștea el. Hai să ne plimbăm puțin, să ieșim din oraș, să vizităm locuri necunoscute. Hai, a fost de acord ea. După prânz, s-au urcat în mașină și au plecat, unde vedeau cu ochii. Stepan o iubea foarte mult pe Svelana. Singura lui dorință era să o facă fericită și depunea toate eforturile pentru a o ajuta. Mașina s-a oprit lângă un câmp imens, spicele de grâu străluceau ca aurul, se pregătea recolta. Svelana a vrut să culeagă puțin din spicele de grâu și a mers înainte. Deodată, a auzit mama. Mămică! S-a întors. Nu era nimeni în jur, era o liniște deplină. S-a întors brusc și s-a dus spre mașină. Stepan, hai să mergem acasă, te rog, a spus ea agitată. Ce ai, Svelana? A întrebat el, îmbrățișând-o. Am auzit din nou acea voce. Te rog, du-mă acasă. Pe tot drumul spre casă au tăcut. Fragmente din amintiri vechi o urmăreau constant pe soția lui, dar el nu putea face nimic în legătură cu asta. Stepan a decis să-și viziteze prietenul a doua zi. Era deja aproape 10 dimineața când ușa s-a deschis și Stepan a intrat în clinica privată Esculap. Stepan, salut! L-a îmbrățișat un bărbat de vârstă medie. Grigore, mă bucur să te văd, a răspuns Stepan cu bucurie. Hai, respiră! A cerut medicul, uimit. Ai reușit totuși? Unde te-ai tratat, la noi sau în străinătate? Grigore, să fiu sincer, este o poveste neobișnuită. Stepan, să vindeci astmul de care ai suferit din copilărie este pur și simplu un miracol, îți spun ca medic. Cu ce te-ai tratat? Te rog, povestește-mi, Grigore. Dar este o poveste lungă. Nicio problemă, nu mă grăbesc. Grigore Valerievici a cerut să nu fie deranjat timp de o oră, iar bărbații s-au așezat la masă. Deci, a spus Grigore, făcând ceai. Deci, a repetat Stepan, starea mea se înrăutățea din ce în ce mai mult. Crizele deveniseră atât de frecvente, încât uneori mi se părea că mă sufoc. După ce m-am tratat fără rezultat în Moscova câteva luni, am decis să nu mai aștept și am organizat un tratament în Germania. Chiar mi-a fost mai bine, dar medicul meu mi-a spus că remisia nu va dura mult. Nici ei nu știau cum să mă ajute. Când m-am întors acasă, am realizat că medicina oficială a făcut tot ce a putut pentru mine. M-am împăcat cu asta și am așteptat pur și simplu care dintre crizele mele va fi ultima. Odată, grădinarul nostru s-a apropiat de mine. Stepan Sergivici, poate că nu este treaba mea, dar cunosc un vrăjitor. El l-a salvat pe fratele meu. Este un pic ciudat, desigur, dar a ajutat mulți oameni, a spus el. La început, nu am dat importanță acestui lucru, dar când a început următoarea mea criză, am decis totuși să risc. Ivan Petrovici, unde locuiește acest vrăjitor? Poate că va putea veni aici? Îi voi plăti bine, l-am întrebat pe grădinar. Din păcate, nu se poate. El primește doar la el acasă. Unora le dă ierburi, pe alții îi tratează cu mâinile, iar pe unii îi duce în pădure. Fiecare pacient are metoda lui de tratament. În general, m-am hotărât să merg la acest vindecător. Ivan Petrovici mi-a spus cum să ajung la el. Am ajuns, am bătut la poartă, nimeni nu răspunde. Mă gândesc, probabil că bătrânul nu este acasă. După un timp, vecina vindecătorului a ieșit afară. Nu știți unde ar putea fi bunicul Afanasie? Am întrebat-o. Da, uite-l în curte, a răspuns ea. Am început din nou să bat la ușă, dar bunicul nu iese. Mă gândesc, poate că este surd. În general, am strigat, am bătut timp de o jumătate de oră, apoi am renunțat la toate acestea, m-am așezat în mașină și voiam să plec, când, deodată, poarta s-a deschis. Te-ai dat bătut prea repede, a spus un bătrân scund cu barbă. Vrei să te faci bine, dar nu ai răbdare. M-am mirat. De unde știți?
Dacă nu ai probleme de sănătate, de ce ai venit la mine? M-a dus la el. M-am așezat pe o bancă, iar el mă privea cu atenție, fără să-mi ia ochii de la mine. Ce grădiniță este asta? Mă gândeam. Apoi bătrânul s-a așezat lângă mine și a spus că doar un lucru mă va ajuta. Opinie veche de la bălțile superioare. Sunt de acord. Îți voi plăti ce trebuie, conuri sau scoarță. Bătrânul îmi răspunde, trebuie să mergi singur la ea. Știți, dar asta e prea mult. M-am ridicat și am plecat acasă. Au trecut câteva zile și eu mă simțeam din ce în ce mai rău. M-am dus din nou la bunicul în sat. M-am apropiat, iar el stătea pe o bancă lângă casă. Ei bine, când ieșim, acum sau mai întâi bem ceai? A întrebat bătrânul cu bucurie. Am băut ceai, ne-am schimbat și am plecat. Vei face ceea ce-ți spun eu. Drumul nostru va fi lung. Și într-adevăr, drumul s-a dovedit a fi lung. M-am gândit că bătrânul mă va duce undeva și mă va lăsa. Mai era puțin până la bălțile superioare. Ne întoarcem, vom merge pe jos, a spus bunicul Afanasie. A trecut, probabil, aproximativ 3 ore când am ajuns la loc. Uite-o, a arătat bătrânul cu mâna. Acum ne vom apropia de ea. Pinia era într-adevăr uriașă, poate avea mai mult de 100 de ani, poate chiar 200. Trunchiul era atât de gros încât nu puteam să-l cuprindem amândoi. Aproape de copac, sprijină-te cu capul și începe să respiri, a spus vindecătorul. Așa am făcut. La început, a fost greu să respir, dar apoi, parcă aerul a început să-mi umple bronhiile și plămânii. Nu mă amintesc să fi putut vreodată să respir atât de liber. M-am simțit atât de bine încât am pierdut noțiunea timpului. Bătrânul stătea lângă Pinie și murmura niște rugăciuni. Și acum imaginează-ți că te simți rău și vrei să te debarasezi de tot ce este în stomacul tău, a spus vindecătorul. La început nu reușeam, dar apoi am început să mă simt rău, iar după un timp a început să-mi iasă o spumă galbenă. Nu știu cât a durat asta, dar după un timp am căzut epuizat pe iarbă. Ei bine, acum totul va fi bine, fiule, a spus bătrânul, mângâindu-mă pe cap. Și de atunci nu am mai avut nicio criză. Grigore Valerievici a rămas uimit. Stepan, știi că uleiurile esențiale de pin sunt unul dintre cele mai bune remedii pentru bolile pulmonare? Se pare că, datorită vârstei sale, această pinie eliberează aceste uleiuri într-o concentrație foarte mare, ceea ce a produs un astfel de efect vindecător. Sunt șocat. De unde știa bătrânul asta? Grigore, nu știu, dar acest bătrân a făcut atât de multe pentru mine. Au mai vorbit puțin, iar Stepan a spus, Grigore, am nevoie foarte mult de ajutorul tău. Este vorba despre soția mea. După ce și-a condus soțul, Svelana se plimba prin grădină. Îi plăcea foarte mult să fie acolo. În plus, acest loc îi aducea aminte de ceva. Doar că nu putea să-și amintească ce anume. A trecut cu mâna peste flori, mușețel și albăstrele. Mama, a auzit ea deodată. Svelana s-a întors. Nu era nimeni în grădină. A auzit pentru prima dată această voce a doua zi după ce a fost externată din spital. Și de atunci, ea o urmărea constant. A cui este această voce? Ce înseamnă asta? Se întreba Svelana. A trecut puțin mai mult de un an, dar nu a găsit răspunsuri. Se plimba în tăcere pe aleile înguste, înțelegând că a avut foarte mult noroc. Stepan a devenit totul pentru ea. Când l-a văzut pentru prima dată în spital, a fost foarte rușinată. Nu te îngrijora, a spus tânărul și i-a luat mâna. Voi rămâne cu tine. La început, Svelana a crezut că o ajută din milă, dar foarte repede a observat cum îi strălucesc ochii. După câteva luni, și ea a realizat că este îndrăgostită. Nu știa ce va urma, dar inima ei îi spunea că lui Stepan poate să-i acorde încredere. Și s-a încrezut. Din acea zi, putea fi numită cea mai fericită femeie, dacă doar ar fi putut. Svelana, iubita mea, a auzit ea vocea cunoscută. Stepan, dragul meu, a alergat spre el. Svelana Oca, am vorbit cu prietenul meu, Grigore. Are un medic bun în vedere. Joi după amiază, toți vom merge la el. Ești de acord? Stepan, bineînțeles, vreau să-mi revin cât mai repede. Iulie a trecut repede. Era august. Claudia Vasilievna înțelegea că mai rămânea foarte puțin timp, dar nu reușea să se gândească ce să facă cu Rita, dar cum de nu m-am gândit mai devreme. A strigat ea bucuros într-o dimineață. Mă voi debarasa de fetiță și voi câștiga bani buni. În acea zi, spre seară, cineva a bătut la poarta ei. Vin! A strigat ea.
Lângă gard stăteau câțiva oameni necunoscuți. Suntem de la Iașa, a spus unul dintre ei. Intrați, a spus ea prietenoasă. În cartierul nostru nu se rezolvă astfel de lucruri. Doi bărbați și o femeie au intrat în curte. Claudia Vasilievna i-a condus pe oaspeți în casă. Fetița este ascultătoare, lucrează bine, a început conversația gazdei. Câți ani are? A întrebat un țigan în vârstă. A împlinit 7 recent. Trebuie să o vedem mai întâi la lucru, apoi vom discuta despre preț. Așa că, duceți-vă la biserică. Ea stă la poartă, este acolo singură, o veți observa imediat. Ne uităm acum la ea, apoi vom rezolva și întrebările. Țiganii au ieșit din casa Claudiei Vasilievna și s-au îndreptat spre biserică. Era aproape 4 după amiază și căldura începea să scadă treptat. Lângă gardul bisericii stătea o fetiță cu părul negru. Părul ei era zbârlit și murdar. Hainele vechi erau pline de găuri, iar picioarele murdare erau încălțate cu papuși de cauciuc, care erau mari pentru fetiță. Rita striga din când în când ajutor. Ei bine, ce să facem? Se consulta țiganul bătrân cu rudele sale. Știe să muncească, a spus tânărul. Și arată atât de jalnic, a adăugat femeia. Țiganii s-au întors la Claudia Vasilievna. Ți-am spus, fetița este bună, vei avea noroc cu ea, a ciriit ea în jurul lor. Țiganul bătrân a propus un preț. Dar ce faceți? Am investit atât de mult în ea, i-am dat atât de mult. A dat din cap, negând, tutorele Ritei. Nu au putut ajunge la un acord mult timp, dar în cele din urmă au reușit să se înțeleagă. Dar, așa cum am convenit, pe 25-a. Dacă o luați pe fetiță mai devreme, voi ridica toată poliția. Atunci nu veți avea parte de bine. S-a uitat la țigani cu o privire furioasă. Azar va veni la voi pe 23, târziu seara, pentru a confirma acordul nostru. Claudia Vasilievna își freca mâinile cu bucurie. Desigur, a crescut prețul intenționat, dar nu visa la o astfel de sumă. Așa, de astăzi nu o voi mai hrăni. Nu voi mai cheltui niciun ban pe ea, a decis bătrâna Grimza. Și de data aceasta, planul Claudiei Vasilievna a fost bun. Poliția știa că Rita își căuta mama și a încercat să fugă de mai multe ori. Țiganii o vor lua noaptea și o vor duce departe de aici. Poliția nu o va găsi pe Rita, Claudia și Vasilievna nu vor avea probleme. Fiodor va acopere această afacere. Salut, Stepan! Bună, Svelana, a spus Grigore Valerievici, deschizând ușa mașinii. Bună, a salutat soția lui Stepan pe prietenul său. Salut, Grigore, urcă, a spus Stepan. Tu ne arăți drumul, căci nu știu unde să merg. Aici nu e departe, a spus el. Drumul era semigol, așa că au ajuns la destinație în jumătate de oră. Maxim Vitalievici este un medic experimentat. În practica sa au fost câteva cazuri similare. Desigur, este o afacere complicată și nimeni nu poate garanta un rezultat rapid, a spus Grigore Valerievici, ieșind din mașină. Înțeleg, a răspuns Svelana, dar sunt pregătită să fac orice. Au urcat pe scări, au bătut la ușa necesară. Grigore Valerievici, prieteni, intrați. I-a întâmpinat doctorul pe oaspeți. Toți au intrat în cabinet. Maxim Vitalievici i-a invitat pe toți să se așeze și a spus: Svelana, vom vorbi cu tine puțin mai târziu. Te rog, întinde-te pe canapea, trebuie să te relaxezi și să închizi ochii. Voi pune câteva întrebări soțului tău, tu doar ascultă. Stepan, când ai văzut-o prima dată pe Svelana? Voi începe de la început. Am fost astmatic din copilărie. Și am suferit foarte mult din cauza asta. În ciuda stării tatălui meu, părinții nu au reușit să mă vindece. Au cumpărat cele mai scumpe medicamente și inalatoare. Dar boala se calma doar pentru o vreme, apoi revenea. Cu timpul, perioada de remisie s-a scurtat semnificativ, iar acum câțiva ani viața mea s-a transformat într-un iad. Medicina tradițională nu mai putea să mă ajute, așa că am apelat la un vrăjitor. Bunicul Afanasie mi-a spus că la bălțile superioare există o opinie foarte veche și dacă merg cu el, am o șansă să mă vindec. Am fost de acord și am plecat acolo. Și într-adevăr, fiind aproape de acest copac puternic, a avut loc o minune cu bronhiile mele, s-au curățat. Pentru prima dată în viața mea am început să respir liber. Drumul a fost lung, iar bunicul Afanasie a spus că ne vom întoarce pe jos, pentru a scurta cu aproximativ o oră și jumătate. Locurile erau mlăștinoase și periculoase, dar bătrânul le cunoștea bine. Uite, vezi, este bogulnic mlăștinos,
a arătat vindecătorul spre arbuștii cu flori albe. Acum este iunie, multe ierburi înfloresc. Și de cât timp te ocupi cu asta? L-am întrebat pe bătrân. Cu ce? Păi, cu vindecarea oamenilor. Dar nu eu sunt. Este natura, mama. Dar nu toată lumea poate înțelege bolile, am obiectat eu. Stepan, este ca un nume de familie care se transmite din generație în generație, așa este și acest dar. Tatăl meu nu s-a interesat de asta, dar bunicul, da, a ajutat atât de mulți oameni. Eu nu mă compar cu el. Vezi, rămășag, este bun pentru a trata tiroida. Și nu doar ea, se pare. Ce folos are această iarbă mică? Dar uite, vezi cum? M-am apropiat mai aproape și piciorul meu a căzut într-un loc moale. Fii atent. Mlaștina este o chestiune serioasă. Aici trebuie să ai grijă. Am decis să nu mai risc și l-am urmat pe bătrân. Deodată, s-a oprit brusc. Doamne! Nu cumva este un om întins? M-am uitat. Nu am văzut nimic. Văd că bătrânul a început să alerge repede înainte și a dispărut undeva. Eu, încercând să-l ajung, mă apropii de locul unde a dispărut bunicul, iar acolo era o prăpastie. Și jos, lângă mlaștină, cineva zăcea. Este vie, doar că este inconștientă, Stepan. Hai, ajută! M-am coborât jos, iar acolo era o femeie. Fața ei era zdrobită, mari crengi erau împrăștiate în jur. Una dintre ele, se pare, a lovit-o în cap, întreaga ei cap și față erau pline de sânge. Stepan, dezbracă-o! Mai repede! Bunicul Afanasie a improvizat din crengi și hainele noastre ceva asemănător cu o targă. Am pus femeia pe ele și am dus-o. Stepan, acolo nu vom putea trece prin mlaștini. Aceste locuri sunt periculoase. Nu ne asumăm riscuri. Ne vom întoarce acolo unde ți-am spus. Bunicule Afanasie, dar este sigur că este vie? Am întrebat eu, șocat. Da, Stepan, dar avem puțin timp. Trebuie să o ducem urgent la spital, la reanimare. Eu nu o pot ajuta în asta. Am mers repede, călcând pe cioturi și încercând să nu lăsăm targă jos. Bunicule Afanasie, ce s-ar fi putut întâmpla? Nu știu, Stepan, dar acele locuri sunt foarte periculoase. Numai câțiva oameni se pot orienta în ele. Aici este o mare suprafață de mlaștini, iar în jur sunt multe sate. De obicei, vrăjitorii și vindecătorii merg la bălțile superioare pentru ierburi medicinale, fără a se aventura prea departe pe teritoriul mlaștinilor, a răspuns el, răgușit. În cele din urmă, am ieșit pe un drum de țară. Nu mai aveam aproape putere. Stepan, hai mai repede, mă îndemna bătrânul. Cu picioarele tremurânde, am alergat până la porțile cunoscute. Hai să o punem în mașină, a ordonat bunicul Afanasie. Stepan, du-te, cât poți. Am sărit repede în mașină și am accelerat la maximum spre cel mai apropiat spital. Femeia era încă vie. Au dus-o repede la reanimare, mi-au spus să vin a doua zi, așa că m-am dus acasă. A doua zi mi-au spus că este în comă și nimeni nu știa dacă va supraviețui. Pentru prima dată în viața mea am început să mă rog. Niciodată nu am fost atât de îngrijorat pentru o persoană străină. O zi a trecut după alta, dar nimic nu se schimba. Odată, noaptea, a sunat telefonul. Stepan Sergivici a ieșit din comă. Am alergat spre spital, cât am putut. Femeia dormea, i-au scos bandajele de pe față, deoarece rănile se vindecaseră puțin. Și am văzut în fața mea o tânără femeie. Ea mi s-a părut cea mai frumoasă, în ciuda vânătăilor și a umflăturilor de pe fața ei. Dimineața s-a trezit și a deschis ochii. Unde sunt? A întrebat ea. Ești în spital. Totul este bine acum. Am încercat să o liniștesc. S-a uitat la mine cu ochii ei mari și m-a întrebat cine sunt. Mă numesc Stepan. Dar tu cum te numești? A vrut să răspundă repede, dar s-a oprit imediat. Nu știu. Îți amintești de unde ești? Unde este casa ta? A dat din cap în semn de negare. Din acea zi am început să o numesc Svelana. Din păcate, are amnezie completă. Nu mai rămâne decât să aștepți, mi-a spus cu compasiune doctorul Svelanei. Stepan a tăcut. Stepan Sergivic, ai vorbit cu poliția despre faptul că a fost găsită o femeie? A mai întrebat Maxim Vitalievici. Da, am contactat imediat poliția, a răspuns el. Odată, când Svelana era încă în comă, a venit un investigator. I-am spus totul. Vom întreba localnicii, a spus el,
dar în jurul acestei mlaștini sunt vreo 20 de sate, iar cât timp ea este în comă, șansele sunt prea mici. Când Svelana a ieșit din comă, investigatorul a venit din nou. Am verificat toate locurile, am întrebat localnicii, dar în următoarele 2 luni nimeni nu a dispărut, a suspinat el. Este posibil să fie vorba despre o crimă premeditată, greu de spus, dar dacă este așa, atunci ea nu este din zonă, iar cazul se va întinde pe o perioadă lungă. Stepan, ai încercat să afli de unde este Svelana? A întrebat Maxim Vitalievici. Când Svelana era în comă, nu am putut să fac o fotografie, nu avea sens. Prin bandaje, ochii ei erau abia vizibili, dar când Svelana a fost externată din spital, am mers la bunicul Afanasi. Ah, Stepan, mă bucur să te văd. A zâmbit el. Bunicul Afanasi este acea femeie pe care am salvat-o. Svelana, a spus ea cu amabilitate. Foarte bine, s-a uitat bătrânul la ea. Bunicule Afanasi, îți suntem foarte recunoscători, am spus eu, puțin jenat. Ah, deci acum sunteți împreună. Iată ce se întâmplă. Felicitări! L-a bătut el pe Stepan pe umăr. Da, dar Svelana, din păcate, nu își amintește nimic. Bunicul Afanasi m-a rugat să ies în altă cameră. După o jumătate de oră, a ieșit la mine și a spus: Step, este un caz complicat. Din păcate, nu pot să ajut. Bunicul Afanasi ne-a spus din ce sate vin cel mai des oamenii pe mlaștini și am mers acolo. Am trecut prin toate, dar nimeni nu a recunoscut-o pe Svelana. Toți au tăcut. Svelana! A întrerupt brusc Maxim Vitalievici tăcerea. Îți amintești ceva din ceea ce a spus Stepan? Îmi amintesc că am deschis ochii și l-am văzut pe el. Stepan îmi era necunoscut și îmi amintesc tot ce s-a întâmplat după acel moment, dar ce s-a întâmplat înainte, nu îmi amintesc. Bine, a spus el cu o voce calmă. De mâine vom începe să facem sesiuni de 2 ori pe săptămână. Stepan, te rog, reîncepe călătoriile prin locurile din jurul acelor mlaștini. A trecut suficient timp și există șanse ca Svelana să înceapă să-și amintească ceva. Umblă pe străzile satelor, uită-te la case, vorbește cu localnicii. Nu cred că este vorba despre o crimă premeditată. Dacă ar fi fost așa, cineva ar fi observat totuși o străină în satul său. Și dacă presupunem că crima a fost planificată de cineva din apropiere, atunci cu siguranță ar fi șters urmele, aruncând trupul în mlaștină. Și dispariția unei persoane ar fi fost rapid observată. Din păcate, poliția a încetinit cumva acest caz, a spus Stepan cu tristețe. Deși tatăl meu le-a cerut ajutor, ei nu au găsit nimic. Stepan și Svelana stăteau în bucătărie, examinând cu atenție o hartă. Svelana, de unde să începem? A întrebat soțul ei. Step, nici nu știu, poate de aici? A arătat ea spre un sat numit Viazemchi. Bine, să începem de aici, iar apoi să vizităm restul pe rând. A doua zi, de vreme dimineața, Stepan și Svelana s-au urcat în mașină. Se pare că am luat totul. Am banii și hărțile cu mine, apa și mâncarea sunt pe bancheta din spate. Ei bine, cu Dumnezeu, a spus Stepan și a întors cheia. Augustul se apropia de sfârșit. Iarba uscată și copacii puțin ofiliți spuneau că vara va rămâne în urmă. Pe fereastră se derulau câmpuri pustii, doar din când în când se intersectau cu o mică pădure. Svelana se uita pe fereastră. Ea simțea în sine niște sentimente noi și se temea să nu le alunge. Step, mi se pare că se va întâmpla ceva. Nu știu cum să explic, pur și simplu simt asta, a spus ea. Să sperăm că vei vedea ceva familiar și vei începe să-ți amintești, a răspuns el. Viazemchi s-a dovedit a fi un sat foarte mic. 3 străzi și case vechi nu au trezit niciun fel de amintiri în Svelana. Au mers pe străzi. Lângă una dintre case, pe o bancă, stătea o femeie bătrână. Bunico, o cunoști pe această femeie? A întrebat Stepan arătând spre Svelana. Nu, a răspuns ea scurt. La noi nu sunt așa. Au mai umblat puțin, uitându-se în jur. Nu, Step, totul este necunoscut aici. Să mergem mai departe, a spus Svelana și s-au întors la mașină. În acea zi, Stepan și soția s-au vizitat 5 sate. Dar nu au aflat nimic. Svelana nu cunoștea aceste locuri, iar localnicii, la întrebarea dacă o cunosc pe această femeie, dădeau din cap în semn de negare. Nu-i nimic, nu te îngrijora, iubita mea, o încuraja Stepan pe soția sa. Mâine vom merge din nou. Uite câte locuri mai avem de vizitat. În acea zi, au ajuns acasă târziu, soarele deja apusese. A doua zi, Stepan și Svelana erau deja pe picioare de dimineață. Au fost în alte 3 sate,
dar totul a fost în zadar. Svetlana, la cotitură, la aproximativ 30 de kilometri, conform hărții, se află un oraș mic. Hai să ne oprim, căci am luat prea puțină apă astăzi. Era în jur de 10 dimineața când mașina lor s-a oprit într-un mic parc. Step, te voi aștepta aici, a cerut soția. Pot să stau puțin singură? Stepan înțelegea că căutările au fost fără succes și Svetlana începea să se îngrijoreze. Ea avea mari speranțe în aceste călătorii, dar până acum nu s-au împlinit. Bine, voi fi repede. Nu te grăbi, te voi aștepta. Stepan a mers pe stradă și a aflat că un magazin mare se află la aproximativ 20 de minute distanță. A decis că trebuie să cumpere câteva produse. Astăzi voiau să viziteze cât mai multe sate. Pe drum, se gândea că, poate, Svetlana are o familie, un soț și copii. Asta îi provoca durere. Deși nu se puteau căsători oficial, pentru că Svetlana nu avea acte, el totuși o considera soția sa. Stepan a ieșit pe o stradă aglomerată. Oamenii se mișcau în toate direcțiile. Pe partea dreaptă a văzut un magazin mare, iar pe stânga, puțin mai departe, domurile străluceau în aur. Stepan se îndrepta spre magazin, dar pe drum s-a întors. Ce prostie! Privirea lui a căzut pe un copac bătrân. După vindecarea sa, a început să privească totul altfel. Ce mai faci, frate? L-a bătut pe trunchiul lat. Stepan nu voia să se apropie de biserică, dar o fetiță care stătea singură l-a atras. Ce faci aici? A întrebat el surprins copilul. Mama e bolnavă. A început să vorbească fetița, dar dintr-un motiv oarecare a privit în jos. Stepan a fost șocat. Părul copilului, nespălat de multă vreme, hainele vechi, picioarele murdare. Îți este sete? A întrebat el, neștiind ce să spună. Fetița a dat din cap. Dar ai mâncare? Rita nu a mâncat bine de câteva zile și abia se ținea pe picioare. S-a uitat în ochii străinului, voia să spună ceva, dar îi era frică. Stai aici, nu pleca. Revin imediat, a spus Stepan și, ca o săgeată, a alergat spre magazin. Fetița cerșetoare l-a impresionat atât de mult încât nu se putea liniști. A umplut 2 sacoșe cu produse și limonadă și a ieșit din magazin. Îți mulțumim foarte mult, unchiule, a răspuns Rita cu bucurie. Noi suntem, adică tu și mama ta? A întrebat Stepan. Fetița a privit în jos. Eu și prietenul meu Tișca, a arătat ea spre pisică. Ah, deci nu ești singură, ci cu companie, a glumit Stepan. Nu voia să se despartă de fetiță, dar acolo, în mașină, o aștepta Svetlana. Pe drumul de întoarcere ne oprim și vorbim cu fetița. Poate că o pot ajuta cu ceva? Rita nu a mai mâncat atât de bine niciodată în toată această vreme. Ea și Tișca au golit rapid o sacoșă întreagă. Tișca, ce bun a fost! Spunea fetița, îmbrățișând pisica. Se simțea atât de bine, dar a venit vremea să se ridice. Grimza putea veni în orice moment. Ultimele 2 săptămâni nu a scăpat-o din ochi și o verifica de 3-4 ori pe zi. Rita a decis să pună totul într-o sacoșă și să ascundă în cavitatea unui stejar bătrân. Deodată, ceva tare a atins-o pe mână. A scos un obiect din fundul sacoșei. Deschizând butonul, a realizat că este un portofel. Rita a văzut bani, câteva carduri de plastic și o fotografie. Mama! A strigat ea. Rita nu putea să-și creadă ochilor. Nu știa cine era acel unchi, dar cu siguranță putea să o ajute. Fotografia mamei ei spunea că se cunoșteau. Rita a ascuns portofelul cu mâinile tremurând de sub elasticul pantalonilor ei vechi. Tișca, ai văzut? Aceasta este mama mea. Săruta ea cu bucurie pisica. Cum o voi găsi acum? Rita a așteptat cu nerăbdare momentul în care va putea merge acasă. A decis să ascundă portofelul în fân. După câteva zile, va începe să-l caute pe acel unchi și pe mama ei. Ajungând acasă, Rita a dat banii îngrijitoarei și s-a dus în șopronul ei. Era atât de emoționată încât nu putea adormi. Era întuneric când, deodată, s-au auzit niște foșnete. Rita s-a făcut liniștită, a auzit zgomotul zăvorului și vocile. Ei bine, ce? Cum am convenit? A întrebat un bărbat. Dacă prețul rămâne același, atunci da, a auzit ea vocea cunoscută a Grimzei. Da, totul este așa cum am convenit, a confirmat străinul. Mâine fetița va lucra ultima zi, iar noaptea o veți lua. Inima Ritei a început să bată ca o pasăre rănită. Vorbesc despre mine, i-a trecut prin minte. Trebuie să fug. Trebuie să fug. Poarta s-a închis din nou, iar liniștea s-a așternut.
Rita nu înțelegea pe deplin ce se întâmplă, dar a simțit clar pericolul. Mâine nu mă voi întoarce aici, i-a spus ea însăși. Svelana, îmi pare rău, a alergat Stepan spre mașină, gâfâind. Am întâlnit o fetiță cerșetoare lângă biserică. Ai fi văzut-o. Se vede că are nevoie de ajutor. Pe drumul de întoarcere vom vorbi cu ea. Bine, Stepan, a răspuns Svelana. Hai să ajutăm copilul. Soarele de prânz a început să ardă încet, când au ieșit pe drum. Hai să mergem aici, a arătat Svelana spre cel mai îndepărtat sat. Este la 2 ore distanță. Poate, mâine dimineață? A întrebat el. Stepan, simt că sunt atrasă de acest loc, a insistat ea. Pe tot parcursul drumului, fetița nu ieșea din mintea lui Stepan. Dacă mama ei este bolnavă, de ce fetița nu are un tutore? Se gândea el. E o chestiune dacă ar fi trăit într-un sat izolat, dar era un oraș, chiar dacă mic. Fetița arăta atât de rău încât părea că nu a fost îngrijită de 2 sau 3 luni, poate chiar mai mult. Un trup slab, cercuri sub ochi. Era evident că îi era foame, și acel pisoi. Păreau să fie asemănători. În cele din urmă, a apărut o bifurcație. Stepan a întors pe drumul de țară. Stepan, oprește! L-a rugat Svelana. A ieșit din mașină. Locurile erau necunoscute, dar ceva răsuna în interior. A mers puțin înainte și înapoi. Îți amintești ceva? A întrebat-o soțul ei. Nu, dar am senzația că am fost aici. Au stat puțin și au decis să meargă în sat. După ce au trecut pe străzi, nu au găsit pe nimeni. Astăzi, spre surprinderea lor, era cald, iar locuitorii s-au ascuns în case. Hai să mergi pe această stradă, iar eu voi încerca să întreb pe cineva acolo, a arătat Stepan cu mâna spre cel mai apropiat gan. Svelana a mers înainte. Se uita la case și nu recunoștea nimic, dar avea o senzație clară că a fost cândva aici. Se uita cu atenție la pereții vechi și la porțile dărăpânate. Ajungând la capătul străzii, s-a întors. Mergea încet, încercând să nu piardă niciun detaliu. Deodată, din spate, s-a auzit o voce. Ei bine, te-a părăsit iubitul tău? Svelana s-a întors brusc. Lângă una dintre case stătea o femeie tânără. Vorbiți cu mine? A întrebat ea surprinsă. Ludca, înțeleg că ți este rușine să te uiți oamenilor în ochi, dar să faci pe cineva că nu mă cunoști, asta e prea mult. Sprijinindu-se de șolduri cu mâinile, se revolta străina. Svelana s-a apropiat de ea. Mă cunoști? A întrebat ea cu emoție. Da, destul cu prostiile. Din cauza unui bărbat, ți-ai lăsat copilul. Ce? Te-a părăsit amantul tău. Așa că ai rămas fără nimic, ai pierdut casa și fiica. Asta e ceea ce meriți, a răspuns femeia cu răutate. Întorcându-se pe stradă, Stepan a observat imediat că Svelana vorbește cu cineva. Nu cumva cineva a recunoscut-o? S-a îngrijorat el. Apropiindu-se de ei, s-a oprit. Bună ziua! A salutat el. Și să nu te îmbolnăvești, a răspuns femeia nemulțumită. Step, femeia aceasta m-a recunoscut, a spus Svelana cu o voce tremurândă. O cunoști? A întrebat Stepan pe femeia străină. Desigur, o cunosc. Ludca Fedorova, a răspuns ea repede. Cu puțin mai mult de un an în urmă, eu și încă o persoană am găsit-o fără conștiință lângă mlaștinile Nizinii. A stat mult timp în comă, iar când și-a revenit, s-a dovedit că nu își amintește nimic, a povestit rapid Stepan. Dar cum așa? Nu se poate, s-a mirat femeia. De fapt, Ludmila a dispărut cu mai mult de un an în urmă. Au căutat-o câteva zile și nu au găsit-o. Eu sunt vecina ei, Elena. Elena. De mult timp încercăm să-i restabilim memoria soției mele, dar până acum fără succes. Te rog, ajută-ne. Ce pot face eu? A întrebat ea confuză. Povestește-ne cum a trăit, a cerut Stepan. Iată casa ei, a arătat vecina cu mâna. Aici a locuit. Vrei să vezi, acolo acum nu locuiește nimeni. Poarta a scârțâit, iar Stepan cu soția și Elena au intrat în curte. Se pare că totul este familiar, dar nu pot să mă amintesc, a spus Svelana obosită. Svelana, umblă prin casă singură, poate-ți va reveni ceva, a sugerat Stepan. Ea a urcat pe verandă și a intrat în casă. De ce Svelana? S-a mirat vecina. Nu și-a putut aminti nici măcar numele ei. De aceea am început să o numim Svelana, a răspuns Stepan. Povestește-mi despre ea. Ce să-ți spun? A ridicat din umeri Elena. Cât mă știu, Ludmila a trăit cu bunicul Matvi. Fiica lui,
Nadia a plecat în oraș când era tânără și a rămas acolo. Nimeni nu știe cine a fost tatăl lui Ludmila. Dar într-o zi, Nadia a adus fetița și l-a rugat să aibă grijă de ea pe timpul verii. Așa a rămas Ludmila aici. Și după câțiva ani, bunicul a fost informat că fiica lui a murit într-un accident. Eu am fost colegă cu ea, am mers împreună la școală în satul vecin. Bunicul Matvi era un mare cunoscător de plante medicinale. Putea găsi plante rare, pentru care alții se temeau să meargă. Din câte mă amintesc, el a fost ultimul care putea merge pe mlaștini. Oh, și era periculos. A fost o vreme când ofereau mulți bani pentru plante rare. Atunci atât de mulți oameni au rămas în aceste mlaștini. La început, bunicul Ludmilei o lăsa la vecine, iar când a crescut, a început să o ia cu el. Nu se poate spune că Ludmila a moștenit meșteșugul bunicului, dar știa multe despre plante. Când Ludmila a crescut, Petru, care locuia la marginea satului, o urmărea mereu. Bunicul Matvi i-a spus că vrea să se căsătorească cu ea. Bunicul Ludmilei nu s-a opus. Voia să-și așeze nepoata înainte de moarte. Dar se pare că Petru a petrecut timp cu Ludmila și apoi a părăsit-o. A plecat din sat și nimeni nu l-a mai văzut. Iar Ludmila a născut o fetiță. Rita, bunicul Matvi, a înțeles totul și nu a abandonat-o pe Ludmila, așa că au început să trăiască împreună. Elena s-a oprit și a tăcut puțin. Te rog, continuă, a cerut Stepan. Când bunicul Matvi a îmbătrânit, Ludmila a început să meargă după plante. Atunci Rita avea vreo 3-4 ani. Bunicul îi dădea indicații despre unde să caute plante, dar el înțelegea că este periculos să meargă după plante rare. Așa că Ludmila aduna plante obișnuite pe marginea mlaștinilor. Asta aducea puțini bani, dar era suficient pentru pâine. Iar când bunicul Matvi a murit, a fost greu pentru ea. Voia să plece în oraș pentru a câștiga bani. Dar cu cine să lase copilul? Și își iubea nebunește fiica, așa că a rămas aici. Când mergea după plante în sezon, o lăsa pe Rita la mine. A venit la mine în acea zi și a spus: Elena, ai grijă de Rita. Te duci după plante? Am întrebat. Nu, trebuie să mă ocup de afaceri. Te rog. Lasă, am răspuns. De atunci nu am mai văzut-o. Dar unde este Rita? A întrebat Stepan. Ludmila a fost căutată câteva zile, iar Rita a fost la mine. Poliția a cercetat toate locurile din jurul mlaștinilor, dar nu au intrat în adâncime. Toți știau că dacă Ludmila a mers acolo, nu mai există cale de întoarcere. Dar totuși a existat speranța că Ludmila, ca nimeni altcineva, se orienta în acele locuri. La 4 zile după dispariția Ludmilei, polițistul mi-a spus că dacă nu o găsesc, vor căuta pe cineva din rudele lui Ludmila, altfel Rita va ajunge în orfelinat. Ludmila nu a fost găsită, iar mie mi s-a spus că o rudă îndepărtată a Ritei va veni să o ia. După o săptămână, a venit o femeie în vârstă, cred că o chema Claudia Vasilievna, a luat-o pe Rita, dar căutările lui Ludmila au continuat. Odată, a venit la mine un ofițer de poliție și a spus că o căutăm pe Ludmila, ne-am săturat, iar ea trăiește bine cu un bărbat. La început, nici nu am înțeles despre ce vorbește. Au închis, a spus, cazul Ludmilei. A lăsat un mesaj rudelor ei, care au luat-o pe Rita, acolo a spus totul și a cerut iertare, spunând că și-a găsit dragostea, să nu o mai caute. Iar după o lună, au venit niște oameni să vadă casa. Ce căutați acolo? I-am întrebat. Ne uităm la casă. Vrem să cumpărăm. Cum să cumpărați? M-am mirat. Avem un contract cu tutoreasa fetiței. Vrea să vândă această casă pentru a-i cumpăra un apartament în oraș. În general, după o săptămână, s-au întors, s-a dovedit că au cumpărat casa. Au aruncat totul din ea, au rămas doar pereții goi și soba. Te rog, ai grijă de ea. Ne-au cerut asta și au plecat. De atunci, nimeni nu a mai apărut aici. S-a auzit scârțâitul podelei, iar Svelana a ieșit din casă. Se gândea că poate găsi câteva lucruri, dar casa era goală. În casă nu era nimic. Cu regret, a suspinat ea. Da, noi proprietari au stropit focul aici timp de 3 zile, au făcut ordine. Au vrut să aducă mobilă nouă, dar se pare că nu le-a reușit, a răspuns Elena. Au mai stat puțin lângă casă, era aproape 6, iar Svelana și Stepan trebuiau să se întoarcă acasă. Elena, mulțumesc mult! Ne-ați ajutat foarte mult, a spus Stepan. Dacă mai avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, nu ne veți refuza? Desigur, a răspuns ea cu compasiune, uitându-se la Svelana. Au mers repede înapoi, soarele se lăsa necruțător la orizont. Svelana, acum voi suna un cunoscut de-al meu de la poliție, ca să înceapă să caute fetița,
a spus Stepan, scoțând telefonul. Așa, unde sunt cărțile mele de vizită? A început să caute în buzunare portofelul său, dar nu era nicăieri. Ce? L-am pierdut. Numai nu asta, se enerva Stepan. Stepan, când ai văzut ultima dată portofelul tău? Încerca să-l ajute soția sa, Svelana. Am plătit la magazin. Exact. Am cumpărat fetiței mâncare de la cerșetor și am fost atât de emoționat încât am lăsat portofelul într-unul dintre pungi. Ne vom duce acum acolo. Ea stătea lângă biserică. După o oră, s-a oprit lângă un stejar bătrân, dar era deja aproape întuneric, porțile bisericii erau închise și nu era nimeni în jur. Cum am putut fi atât de neatenți? Se certa Stepan. Stepan, hai să mergem acasă, a spus soția calm. Mâine dimineață venim aici. Ziua a fost foarte grea și Stepan a fost de acord. Înțelegea că acum nu se mai putea face nimic. Rita nu a dormit toată noaptea. Nu putea aștepta dimineața. În sfârșit, s-a luminat, a scos portofelul din fân, l-a desfăcut și s-a uitat la fotografie. Mămico! Cu siguranță ne vom întâlni curând, a șoptit ea printre lacrimi. A scos din buzunar fotografie și a strâns-o la piept. Deodată, ușa s-a deschis brusc. Rita s-a ridicat repede, ascunzând portofelul în spate. Ce ai acolo? A întrebat bătrâna Grimza. Nimic, a răspuns fetița cu o voce tremurândă, dar când a auzit-o pe Grimza, a strigat furios. Nu am nimic. A început să plângă Rita. Claudia Vasilievna i-a strâns tare umărul. Fetița a țipat de durere și a lăsat portofelul, iar tutorele l-a ridicat imediat. Ce este asta? Portofel? Ce? L-ai furat? A lovit-o pe Anarita. Nu, l-a pierdut unchiul ei. L-am găsit, plângea fetița. Ce nenorocire! Vrei să-mi faci probleme în ultimele zile? A împins-o pe Anarita cu toată puterea, iar aceasta a căzut pe pământ. Astăzi vei sta acasă. Slavă Domnului, te vor lua noaptea asta. Nu, lăsați-mă, vă rog, a implorat Rita pe Claudia Vasilievna. Îți voi aduce astăzi mulți bani, te rog. Rita a auzit cum s-a deschis ușa în casă. Nu, plângea ea. A plâns timp de o jumătate de oră, a vrut să bea și s-a dus la vechiul ei găleată și a văzut pe pământ, în partea de jos, fotografia mamei. Mamă, iubita mea, nu m-ai lăsat, săruta fetița mama. Era deja aproape 9 și Rita nu știa ce să facă acum. Deodată, s-a auzit un zgomot. Tișca! Pisica mea! A șoptit Rita cu bucurie. Pisica încerca să se strecoare în magazie, dar crăpăturile erau prea înguste. Se străduia să rupă scândurile cu lăbuțele sale, dar nu reușea. Ce vom face acum? Cu capul plecat pe genunchi, plângea Rita. Tișca, tu înțelegi tot. Ajută-mă, prietenul meu. A întins ea degetele și a ajuns la blana pisicii. Pisica a lins-o cu bucurie. Rita îi bătea tare în temple. A săpat repede o groță în pământ, a scos o mică foaie îngălbenită și a scris Rita. Nu putea să scrie și să citească. Acesta era singurul lucru la care mama a învățat-o. A lăsat să se usuce scrisul, a împăturit cu grijă foaia, dar, gândindu-se, a pus acolo fotografia mamei sale. Ritei i-a fost greu să lege bilețelul de gâtul pisicii. Crăpăturile erau prea mici și nu putea să lege sfoara. Deodată, s-a auzit scârțâitul ușii și pe prag a apărut tutorele. În sfârșit, Ritei i-a reușit să facă un nod. Ce ai acolo? Auzind zgomotul, s-a dus la magazie Claudia Vasilievna. Taci, fugi! A strigat Rita. Grimza a văzut pisica și a vrut să o prindă, dar Tișca s-a ferit. Ea a ridicat repede o piatră de pe pământ și a aruncat-o în ea. Pisica a căzut. Tișca! Nu! Plângea Rita. Te rog, ridică-te! Taci! Ridică-te! Claudia Vasilievna a observat niște furci nu departe și le-a apucat repede. Pisica s-a ridicat și, șchiopătând, s-a îndreptat spre o mare gaură din gard. Tișca! Mai repede! Striga Rita din toate puterile. Claudia Vasilievna a aruncat furcile cu putere, dar pisica a reușit să scape. S-a apropiat de porți, a deschis zăvorul. Se uita pe lângă gard, dar pisica nu era nicăieri de văzut. Ah, tu, nenorocită fetiță! A urlat tutorele și s-a îndreptat spre magazie. Îți voi face eu astăzi. Vei dormi în pivniță. A sărit în magazie, furând-o pe Rita de mână. Nu! Unde mă duci? Se împotrivea fetița, plângând. Grimza a tras-o pe Rita prin toată casa și s-a oprit în ultima cameră. Ridicând covorul,
A deschis pivnița. Acolo îți este locul. A răcnit ea cu răutate. Nu, se împotrivea Rita, coborând fetița pe scări. A tras-o în sus, ca Rita să nu poată urca. În pivniță era frig și umed. Rita s-a speriat foarte tare, dar în întuneric a auzit deodată. Rita! Fetița mea! Mama! A strigat ea. Fetița a simțit că mama este aproape și că o va găsi cu siguranță. Nu știți de fetița care stătea ieri aici? A întrebat Stepan, intrând în curtea bisericii. Mica cerșetoare. Așa că stă aici în fiecare zi. Nu are zile libere, a glumit îngrijitorul. Și unde locuiește? Cine știe? De obicei, este deja la post la ora 8. Stepan s-a uitat la ceas. Era aproape jumătate. Stepan, hai să sunăm la poliție. Cât așteptăm? Poate o găsesc pe Rita astăzi? Tată, salut, a spus Stepan la telefon. Salut, fiule. Ce mai faci? Tată, am nevoie foarte mult de ajutorul tău. Stepan a vorbit mult la telefon, notând în carnet diferite numere. Bine, tată. Mulțumesc. Da, voi suna la Constantin Alexandrovici. Era deja aproape 10, dar fetița nu a venit. Constantin Alexandrovici, bună ziua, a spus Fiodor cu emoție. În legătură cu Fiodorov și Rita? Da, bineînțeles, știu de ea. Este în regulă. Și tutorele ei este bun. Dar ei sunt la mare. Se vor întoarce în câteva zile. Claudia Vasilievna a dus fetița să se odihnească înainte de școală. Da, ne-am înțeles. În 2 zile. Fiodor tremura tot. Ai ajuns, bătrână broască, a înjurat el. Acum nu doar tu, ci și eu va trebui să răspund. Svelana, totul este bine, ți-am găsit fiica, a spus Stepan cu bucurie. Numai că trebuie să așteptăm 2 zile. Tutorele ei a dus-o la mare înainte de școală. Doamne, cât de fericită sunt, a strălucit Svelana. Deși nu-și amintea fiica, simțea cum dragostea o umple. Claudia Vasilievna număra cu bucurie banii. Ce noroc! Se bucura ea. Un astfel de cadou la final. Mi-a adus fetița. A scos repede cardurile de credit din portofel. Trebuie să distrug dovenile, s-a gândit ea. A avea de-a face cu cardurile este periculos. Deodată, o mașină s-a oprit în fața casei și s-a auzit o bătaie. Fiodor a alergat în curte. Era furios. Ei bine, ai ajuns? Fetița ta este căutată. Mama ei a fost găsită. Claudia Vasilievna a rămas cu gura căscată. Nu se poate. Poate. Și cu astfel de legături, se pare că ne-a venit sfârșitul. Du-o repede pe fetița acasă și pune-o în ordine. În 2 zile o vor lua din casă, niciun pas. Fiodor, rezolvă cumva asta, a spus ea plângând. Ești în mintea ta. Mi-a sunat procurorul, a scrâșnit el de furie. Fiodor a plecat. Claudia Vasilievna stătea în mijlocul curții, ochii ei mici se mișcau nervos. Mai am 2 zile, a spus ea în cele din urmă. Astăzi fetița va fi luată, iar eu voi spune că a fost răpită. Voi inventa o poveste că am fost șantajată de țigani și că m-au forțat pe Rita să cerșească. Mi-au promis că ne vor omori pe amândouă. Noaptea au venit și au luat-o. M-au amenințat că dacă anunț poliția, mă vor închide în casă și mă vor da foc. Gândurile haotice se învârteau în capul ei. Cel mai important, să mă organizez. Nu-mi vor face nimic. Murmura ea pentru sine. Svelana, este deja 12. Hai să ne plimbăm undeva, apoi să mergem la o cafenea să luăm prânzul. Fetița tot nu este. Poate că astăzi nu va veni. Dacă se întâmplă ceva, mă vor anunța. Am cerut unui muncitor de la biserică să mă sune pentru recompensă, a spus Stepan obosit. Sincer, și eu mi-e foame, l-a susținut ea. S-au urcat în mașină și au plecat spre parc. Pisica Tișca stătea în iarba înaltă. Se ascunsese pentru a se recupera puțin. O piatră i-a lovit laba din spate și coapsa, iar pisicii era greu să meargă. Mergea încet spre biserică, făcând opriri mari. Era aproape 5 seara când, în sfârșit, a văzut porțile bisericii. I-a mai trebuit încă o oră pentru a ajunge la ele. Ei bine, nimeni nu a sunat? A întrebat Stepan cu supărare. Probabil că fetița nu a fost astăzi. Hai să mergem acasă. Poate că ne oprim, să ne uităm încă o dată? L-a întrebat soția sa. Bine, hai. După 20 de minute, au ajuns la stejarul bătrân. Ieșind din mașină, s-au apropiat de biserică. Fetița nu era acolo. Probabil că nu a venit,
a suspinat Stepan. Deodată, s-a auzit un mionat slab. Este pisica ei. O cunosc, s-a apropiat de ea Stepan. Ei bine, tu ești astăzi fără stăpână? Și te-a dezamăgit. A întins mâna și a mângâiat pisica. Deodată, pe gâtul său a observat o sfoară. Stepan a vrut să ridice pisica, dar aceasta a miaunat tare de durere. Da, frate, ești rănit, a spus el îngrijorat. Svelana, ajută-mă! Femeia a alergat și au scos împreună sfoara de pe pisică. Ce este asta? Luând un fel de pachet în mâini, Stepan s-a mirat. Rita. A citit bilețelul și a văzut fotografia soției sale. Stepan nu putea scoate o vorbă. Svelana, fetița aceasta este fiica ta. I-a arătat bilețelul și fotografia soției sale. Doamne, cum este posibil așa ceva? Stepan, te rog, hai să o găsim, a început să plângă Svelana. Simt că fetița este în pericol. Stepan s-a liniștit puțin și cu mâinile tremurânde a format un număr. Constantin Alexandrovici, bună ziua! Telefonul lui Fiodor suna neîncetat, dar el nu l-auzea. După conversația cu mătușa sa, înțelegea că acum va trebui să-și piardă epoleții. S-a întors la muncă și a închis ușa. S-a auzit scârțâitul ușii dulapului, pe masă a apărut un pahar, să dispară totul. A înjurat și a golit paharul. Așa a stat singur, până când sticla s-a golit. Era deja întuneric. Stepan, te rog, fă ceva, plângea soția lui. Svelana, liniștește-te. Acum o vom găsi, o îmbrățișa bărbatul. Aștepta apelul lui Constantin Alexandrovici, dar acesta nu suna încă. Claudia Vasilievna stătea în bucătărie, fără să aprindă lumina. Se înțeleseseră că țiganii vor veni imediat ce se va face întuneric. Casa era situată la marginea orașului, așa că nu avea ce să piardă. Deodată, cineva a bătut ușor la fereastră. S-a alarmat. Probabil că șoarecii aleargă, s-a gândit ea. Din nou s-a auzit o bătaie. Nu cumva au venit țiganii? S-a apropiat de ușă. Cine este? Nu a primit răspuns. S-a așezat la masă. Din nou bătaie. Ce naiba este? Să vă fie rușine! A înjurat Claudia Vasilievna. Bătaia la fereastră a început să se intensifice. Se auzea fie la o fereastră, fie la alta. Claudia Vasilievna s-a speriat cu adevărat. Bătaia continua. În cameră era întuneric. Voia să aprindă lumina, dar din frică nu putea să se ridice. Deodată, s-a auzit un zgomot și fereastra s-a deschis. Demonii! Plecați! A strigat ea. Ceva asemănător unei șerdi a alunecat pe picioarele ei. A sărit și a strigat. Deodată, în colțul îndepărtat s-au aprins niște ochi. Nu! A strigat ea. Demonii! Lăsați-mă! A înnebunit de frică Claudia Vasilievna. Ceva a atins-o din nou pe picior și deodată a simțit o mușcătură. A! A strigat ea ca tăiată. A vrut să deschidă ușa, dar nu putea să o găsească. Totul se amesteca în capul ei. Deodată, din nou a fost mușcată. Demonii vor să mă mănânce! A strigat cu toată gura. În acel moment, țiganii au bătut la porți. Ceva țipete. Auzi? A întrebat unul dintre ei cu un sac în mână. Nu cumva bătrâna vrăjitoare ne-a făcut o capcană, a răspuns celălalt și au trecut repede spre mașina care stătea în tufișuri. Claudia Vasilievna continua să se agite prin cameră, fără să înceteze să strige. În cele din urmă, a găsit mânerele ușii și a ieșit afară. Prin ușa deschisă, șchiopătând, a ieșit și pisica. Ajutați-mă! Alerga ea prin curte. O mașină de poliție a ajuns în fața casei. Ce se întâmplă? Auzind țipetele, a spus Stepan. El și soția sa, împreună cu câțiva polițiști, au ieșit repede din mașină. Poarta era închisă. Haideți aici! A strigat un tânăr polițist. Ridicați-mă! Stepan și încă doi tineri l-au ajutat pe bărbat să treacă. După 5 minute, a deschis porțile. Farurile mașinii au iluminat casa, iar, ținându-se de cap, o femeie nebună alerga în sus și în jos prin curte. Serio, mișca, ocupă-te de ea, iar noi vom merge să căutăm fetița, a ordonat unul dintre polițiști. Aprinzând lanterna, a spus Stepan, Svelana, să începem cu magazia. Ușa era închisă. Încuietoarea veche s-a deschis repede și au deschis-o. Polițiștii au iluminat încăperea. Mirosul spunea că în magazie era toaletă. Înseamnă că cineva a locuit acolo. Rita! A strigat Stepan.
Nu a fost niciun răspuns. Au răscolit totul, dar nu au găsit pe nimeni. Intrând în casă, au cercetat toate camerele. Dar fetița nu era nicăieri. Deodată, s-a auzit mionatul cunoscut al pisicii. Tișca, ești aici? A mângâiat pisica Stepan. Este pisica ei. Pisica miauna și, șchiopătând, mergea înainte. Apoi s-a întors din nou. Vrea să spună ceva, și-a dat seama Svelana. Hai să mergem după pisică, a spus polițistul. Tișca încerca să rupă cu ghearele covorul gros din camera din spate. Îndepărtați covorul! A strigat Stepan. Sub un strat gros au văzut o ușă mică în podea. Jos se auzeau niște voci. Mama! Striga Rita. Sunt aici. Ușa cu lacăt trebuie spartă. A strigat polițistul. Voi aduce un levier din mașină. Rita, totul este bine. Te vom ajuta. A strigat Stepan cu voce tare. Fetița a auzit cum ceva a spart podeaua. După câteva minute, gaura a fost complet deschisă. Mama! Mămico! A strigat Rita dintr-un colț. Svelana s-a apropiat de pivniță, dar, pierzându-și echilibrul, a căzut în jos. Liudmila a deschis ochii. A revenit în simțiri, auzind vocea cunoscută a fiicei sale. Mămico! Iubita mea! Rita a mângâiat-o cu grijă pe mamă. Cum ești, Svelana? A spus Stepan. Liud. A spus ea încet. Stepan dorea atât de mult să o îmbrățișeze, dar avea o contuzie și nu putea să se ridice. Bine, atunci hai să începem totul de la început, a spus el zâmbind. Mă numesc Stepan, iar tu cum te cheamă? Liudmila. Din fericire, ochii ei străluceau. Liuda se recupera repede și în câteva zile trebuia să fie externată acasă. Stepan stătea lângă patul ei. Nu pot să înțeleg un lucru. Ce făceai acolo? A întrebat-o. Te referi la Mlaștini? A înțeles ea. Da, totul este foarte simplu. După moartea bunicului, ne-a fost greu să supraviețuim cu Rita, nu aveam bani. Odată, un bărbat necunoscut a bătut la poarta noastră și a spus că îmi va plăti bine, dacă îmi găsesc această iarbă. Această iarbă este foarte rară și doar în Izina o poți găsi, i-am răspuns. Dar gândește-te, îmi trebuie foarte mult. Îți voi plăti orice sumă pentru ea. A plecat acel om, iar eu mă gândeam, poate să risc? Mlaștina nizinoasă o cunosc. Bunicul m-a învățat multe, și cum să deosebesc mușchii de iarba de suprafața mlaștinii și cum să ocolesc mlaștinile. Voi obține această iarbă și un an eu și Rita vom trăi bine. Am decis că voi merge. Am dus-o pe Rita la Elena, dar nu i-am spus nimic. Dacă ar fi aflat, nu m-ar fi lăsat niciodată să plec. Am ocolit cea mai periculoasă mlaștină. Mai rămăsese foarte puțin. Dar atunci a început ploaia. Am pășit cu grijă pe poteca îngustă, dar am alunecat pe lutul umed, m-am prins de o ramură de mesteacăn, dar aceasta era veche. Am căzut în jos, iar apoi am simțit o lovitură puternică la cap și... întuneric. Rita nu putea să se obișnuiască cu noua ei casă. Se plimba în sus și în jos, admirând mobila frumoasă și picturile mari de pe pereți. Rita, fetița mea, a auzit vocea mamei. Ești deja pe picioare? A te trezi de vreme este singurul lucru rămas pentru Rita din viața ei anterioară. Mamă, mămico, cât de mult te iubesc, a alergat ea la Liudmila. Promit că nu ne vom mai despărți niciodată, a spus mama, sărutând fetița. Noile păsări matinale, s-a apropiat de ei Stepan. Unchiule Stepan, vino la noi, l-a îmbrățișat Rita, au stat tăcuți, îmbrățișați în trei. Deodată, Rita a alergat în jos și a deschis ușa. A ieșit în o grădină frumoasă. Tișca, pisica mea iubită, a deschis fetița brațele. Pe poteca dintre tufișuri, pisica venea spre ea și mi-orlăia cu bucurie.